carnetul degustatorului care este valabil avem șanse cineva să ajungem cu atâtea persoane. Toate șansele voastre, câte o fi la număr, dar dacă ați băut ieri tot vinul din carnetul degustatorului, vă invităm astăzi să procurați un alt carnet al degustatorului, pentru că vă reamintim, Ziua Națională a Vinului este o dată în an, 4-5 octombrie. Da, și pentru că de obicei istorioarele pe Instagram, stories-urile sunt unele doar informative, vă provocăm să fie astăzi și interesante, pentru că s-ar putea să fiți premiați dacă puneți acolo și hashtag-ul Wine of Moldova. Îl vedeți în acest moment pe acest mare ecran. Eugen, nu zic să continuăm cu programul artistic, pentru că la un vin bun merge și muzică de calitate și un dans bun, așa cum moldovenii știu să-l joace. Te rog, spune-ne ce urmează. Vreți să dansăm? Doamnelor, domnilor, ansamblul folcloric Model Țărâncuța, nou format a Casei de Cultură din orășelul Durlești, a fost preluat în anul 2021 de către interpretul de muzică populară Leonid Țăranu, care este de curând directorul instituției. Membrii ansamblului, e bine de știut, sunt din mai multe domenii, din medicină, din economie, din învățământ și altele. Iată-i, își fac apariția aici, dați-le aplauze! Medici, oameni din economie, reușesc să cucerească publicul cu piesă din folclorul autentic, promovând de zaurul neamului nostru. Ansamblu, Model. Eu saí
Destul de bun pentru ca vinul să fie maturat. Aici spune că i-a plăcut maximal acest vin, că nu suntem la ultimul, dar iarăși favoriții în dependența de gusturi sau gustul se discută. De aceea vă rog foarte mult să Da, nu avem nevoie de să găsim ascunde, dar eu îmi pare că l-am scăpat și trebuie din altă parte. Posibil l-am scăpat, în orice caz.
și aici cătăm noi, nu găsim. Interesant cum unde se află. Dar unde e Asconie se află? Eu o rănuit aici. Haideți să încercăm să găsim. Am trecut, dar îmi pare ori l-a scăpat, ori el... A, dar nu scrie aici exact. Știți unde? Aici la mijloc, înainte de scenă, pe dreapta, este un banner mare în care sunt numerotate toate vinăriile. Puteți acolo să vă uitați. Căutăm încă o dată Asconie, dacă îl găsim data asta. Sperăm. Cel mai interesant că pare că anul ăsta ei lipsesc de la toată expoziția asta de lume, Doamne ferește. Păcat.
Все.